Emisiune susținută de Cortina Nord, Alumil, sisteme arhitecturale, Fabrica de canapele Mobicord, Roof Architecture. Inspirat de frumusețea și armonia naturii, designul interior în 2024 integrează elemente organice și culori inspirate din peisajele naturale. Despre direcțiile și transformările pe care spațiile interioare le iau în acest an discutăm mai târziu la Casa Magazin, când venim cu cele mai proaspete informații de la Milano Design Week, unul dintre cele mai anticipate evenimente din calendarul mondial al designului și al arhitecturii. Bună dimineața și bine v-am regăsit! Eu sunt Victor Grosu și vă invit alături de mine în următoarele 30 de minute, dar mai întâi să vedem subiectele ediției. Astăzi la Casa Magazin. Prezența românească în cadrul Milano Design Week 2024 impresionantă, de la expoziții care celebrează artizanatul până la produse și concepte inovatoare. Sfatul arhitectului cu Raluca Boroș, ghidul achiziționării unui teren pentru construcția unei case. Ce sunt blaturile din compozit turnat? Milano Design Week oferă un cadru ideal pentru prezentarea celor mai noi inovații în domeniul designului și arhitecturii, de la mobilier și obiecte de interior până la tehnologii inteligente și soluții de sustenabilitate. Evenimentul promovează diversitatea și creativitatea în toate aspectele designului. Milano Design Week este cel mai așteptat eveniment internațional dedicat designului în toate formele sale, fie că vorbim despre mobilier, design de obiect și nu numai. Unul dintre elementele definitorii ale acestui eveniment este capacitatea sa de a promova colaborările și dialogul interdisciplinar. Ediția din acest an a servit ca platformă pentru designeri, artiști, arhitecți și tehnologie să se întâlnească, să-și schimbe ideile și să împingă limitele creativității, iar orașul a devenit un spațiu expozițional care adună aproximativ 400.000 de vizitatori din întreaga lume. Fie că vorbim de designer de interior sau de produs, arhitecți, furnizori de materiale sau producători de mobilier, prezența românească a fost una foarte puternică în toate segmentele evenimentului. Astfel, cartierul creativ Isola a găzduit expoziția World, susținută de Uniunea Europeană, din care au făcut parte și doi designeri de produs români. Aici avem partea de marble waste, adică practic rezidurile care rămân de la extragerea pietrei, care sunt apoi măcinate, se creează un praf și împreună cu un material organic se creează acest compozit care poate fi colorat în diferite nuanțe și se pot inclusiv insera diferite culori care îi dă un aspect foarte interesant și natural. Și am vrut să integrez acest material în ceva funcțional și decorativ. De exemplu, aici avem un corp de iluminat în care se evidențiază frumusețea lucrurilor imperfecte și cum lumina poate să învingă partea întunecată și să creeze aceste reflexii deosebite. Printre cele 68 de proiecte remarcabile selectate din 25 de țări diferite din UE, s-au aflat și tacâmurile Alexandrei Matei, un alt designer de produs din România. Am venit la Milano Design Week cu ECT sau Arthritis Curve Tableware, care e un set de tacâmuri cu mâneri flexibile dedicat persoanelor cu probleme de mobilitate. El a pornit inițial ca un proiect de facultate, dar pe urmă am încercat, dându-mi seama că e nevoie de un astfel de produs, am încercat să-l dezvolt, am discutat cu medici, pacienți, am prototipat, testat și așa am ajuns în faza actuală. În cadrul evenimentelor Fuori Salone s-a înscris și expoziția Luce di Carrara, al cărui director creativ a fost designerul industrial Attila Veres. Născut în Transilvania și crescut în Emiratele Arabe Unite, Attila este câștigător a numeroase premii internaționale și lector la celebrul Institut de Design din Milano. În prezent lucrează ca și consultant de design pentru mai multe mărci internaționale, împărțindu-și timpul între design de produs, direcție creativă și proiecte de design strategic. Attila Veres este cunoscut pentru lucrările sale care îmbină geometria abstractă cu o paletă vibrantă de culori. The concept behind is basically this idea of living marble. So the idea to transform natural stone into wonderful design objects that we can surround ourselves with. We specialize in wall coverings that you can see all around the space here.
We have a collection of marbles which we call Marble Trends, and we think they are basically the most in line with the mood of the current times. Parte din Milano Design Week, Salone del Mobile este un eveniment de referință, oferind o platformă impresionantă pentru creatorii de mobilier și designerii din întreaga lume. În cadrul acestuia există și salone satelit, un spațiu dedicat inovației și creativității emergente, iar în ediția din acest an a adus în prim plan talente noi și concepte revoluționare, evidențiind direcțiile viitoare în designul interior. Aici a expus și designerul de interior, Șerban Georgescu. Ideea a plecat de la faptul că cu bucurie anul acesta lansăm prima noastră colecție de produse. Pe lângă design interior, ne place și am explorat zona asta de design de produs și am început să lucrăm acum 2 ani la produse și anul ăsta avem o colecție care cuprinde 20 de produse și am avut ocazia să o expunem aici la salone de mobile de la Milano. 18 producători români de mobilă și decorațiuni au expus pe cea mai importantă scenă de prezentare din lume între 16 și 21 aprilie, Salone del Mobile Milano. Pavilionul național a fost susținut și curatoriat de către Asociația Producătorilor de Mobilă din România, iar piesele și colecțiile prezentate au surprins prin calitatea lor și atenția la detalii, designul acestora împletind tradiția cu cele mai noi tendințe internaționale. Noi venim aici la Salone del Mobile Milano, an după an. Anul acesta am decis să venim cu o colecție de-a lui Jesse Hill, este un designer american, a făcut colecția pentru brandul nostru. Ne-am inspirat din satul tradițional românesc, cu aceste bârne care le-am făcut, plus că am folosit strunjirile tradiționale care se folosesc în meșteșugul lemnului, tot din România. În același timp ne uităm puțin și spre Japonia sau spre Scandinavia. Ne place să ne inspirăm din mai multe zone. De asemenea, am decis să venim cu o culoare mai închisă și cu aceste panouri care îți dau o senzație mai elevată al standului. Sub pavilionul României, cu coparticiparea Asociației Profesionale a Producătorilor de Mobilă din România, am adunat peste 18 firme reprezentative din industria mobilei din România, care expun, eu zic, la standardele salonului de mobilă de la Milano, mobilier indoor, mobilier pentru casă, mobilier rezidențial, din cea mai variată gamă. Pentru arhitecți, Milano Design Week reprezintă o oportunitate unică de a explora noile tendințe și inovații în designul arhitectural. Evenimentul oferă un cadru inspirațional și educațional în care profesioniștii din domeniul arhitecturii pot descoperi cele mai recente materiale, tehnologii și concepte care își fac loc în industrie. Anul acesta, în primul rând, este despre tehnologie. Asta o să vedem începând cu bucătăriile, cu partea de electrocasnice și integrată până la cele mai mici detalii. Vorbim despre foarte multe LED-uri și lumini la modul general, toată accesorizarea și toată partea de detalii. O să vedeți o lumină indirectă, relaxantă. Din nou, după pandemie, este ideea de a integra partea de relaxare în casă, să facem spațiile cât mai revigorante și să ne încărcăm cu energie. Evenimentul este o atracție și pentru furnizorii de materiale. Anul acesta, cel mai mare furnizor de piatră naturală din România a fost selectat în premieră și integrat în expoziția deja cu tradiție, curatoriată de El Decor Italia și expusă în istoricul Palazzo Bovara sub numele Material Home și care a implicat peste 50 de companii din toată lumea care au susținut acest proiect pentru a promova constant cultura designului. A fost cumva foarte last minute toată această întâmplare, totuși pentru că avem Raw Collection și este în continuare o colecție foarte rar întâlnită și cumva exclusivistă, am primit invitația să avem și noi în această poveste a texturilor și a materialelor, să includem și noi materialul nostru, 2 elemente din Raw Collection, ceea ce inițial cumva nu am înțeles exact conceptul. Când am ajuns acolo ne-am dat seama că au fost niște piese mici toate, piese care nu înțelegeai ce vor să facă cu ele sau să le pună într-un sertar, dar faptul că au fost curatoriați de o echipă foarte mare de arhitecți de aici din Italia în numele El Decoration, cumva acolo ai înțeles ce înseamnă acest aport al arhitectului și că de la niște piese mici adunate de la atâția furnizori de materiale diferite de peste tot, de pe glob, au reușit să facă o poveste care este atât de lină și atât de cursivă, încât încă o dată se pune semnătura și se spune da, arhitectul, da, designerul.
În edițiile viitoare vă vom prezenta pe larg evenimentele care au compus Milano Design Week, dar și noutățile prezentate în această săptămână care ne vor influența spațiile anul acesta. De la showroom-urile virtuale la instalații interactive, participanții au avut oportunitatea de a explora concepte de design și de a se conecta cu profesioniști din întreaga lume. Această abordare hibridă a extins domeniul de acțiune al evenimentului și a redefinit limitele expozițiilor tradiționale de design. În continuare la Casa Magazin, sfatul arhitectului cu Raluca Boroș, ghidul achiziționării unui teren pentru construcția unei case. Ce sunt blaturile din compozit turnat? Achiziționarea unui teren pentru construcția unei case este un pas important în procesul de realizare a visului de a avea o locuință proprie. Este un moment plin de provocări, iar pentru a vă asigura că faceți cea mai bună alegere, arhitectul Raluca Boroș ne oferă câteva sfaturi. Care sunt aspectele esențiale de care trebuie să ții cont atunci când vrei să-ți achiziționezi terenul perfect pentru a-ți construi casa? Ne răspunde la această întrebare arhitectul Raluca Boroș, pentru că există o serie de detalii cruciale de care trebuie să ții cont. O astfel de investiție este una de lungă durată și poate avea un impact semnificativ asupra calității vieții tale viitoare. Au rămas puține terenuri după boomul imobiliar al anilor 2000, urmat de boomul ultimilor ani, s-au cam construit terenurile bune și cele rămase sunt cumva tricky, sunt periculoase și atunci trebuie analizate foarte bine înainte de a da bani pe el. Așa cum atunci când îți iei o mașină second hand, te duci în târg cu un mecanic să ți-o verifice, în același fel ar trebui procedat sau poate cu mai mare atenție, dat fiindcă de multe ori investiția într-un teren și respectiv într-o casă este cea mai mare investiție pe care o face o familie în viața ei. Alegerea unei localizări adecvate este fundamentală. Gândește-te la distanța față de locul de muncă, școli, magazine și alte facilități importante. De asemenea, investighează nivelul de urbanizare al zonei și perspectivele de dezvoltare viitoare. Există o parte juridică de verificare a documentelor, a actelor și este bine să avem un notar de casă și neapărat aș apela la un birou de arhitectură pentru că trebuie verificate limitele topografice. Omul îți arată un teren, uite aici este, dar de unde știi că ceea ce ai în acte este amplasat acolo? Colegii noștri ingineri topografi vin și verifică, iau punctele cadastrale care se raportează la satelit și atunci e foarte clar că acela este teren. Există acest pericol ca ceea ce ți se arată la vizionare să nu fie ceea ce cumperi și atunci mare atenție la asta. În zonele urbane, unde construcțiile sunt foarte dense, există posibilitatea ca unul dintre vecinii din părțile laterale sau chiar amândoi să fie intrați mai mult în proprietatea pe care vrei să o cumperi și să nu apară în actele terenului, iar aceasta să fie mai mică în realitate. Un alt aspect la care ar trebui să ne uităm este calitatea solului. Există zone în București pe care noi le cunoaștem, de exemplu sectorul 2, anumite străzi care sunt construite pe o veche groapă de gunoi și atunci calitatea terenului e foarte slabă și bine este de făcut un studiu geotehnic. Prețul lui nu e fabulos, vorbim de 1500-1700 de ron, dar un teren prost poate scumpi o construcție cu 50-80 de mii de euro. Calitatea solului este un alt aspect esențial. Un studiu geotehnic îți va da informații despre stratificarea solului și riscurile naturale din zonă, cum ar fi inundațiile, alunecările de teren sau riscul seismic. Aceste aspecte pot avea un impact semnificativ asupra construcției, dar și a costurilor acesteia. Nu în ultimul rând, arhitectul, un certificat de urbanism de informare, care se scoate foarte repede și ușor de la primăria de care aparține terenul, ne va spune condițiile de construibilitate ale terenului. Pe românește, ce-ai voie, domne, să faci acolo? E de casă, e de hală, câte etaje, ce înălțime, câte mașini trebuie să parchezi, cât trebuie să te retragi de la vecinul, ai voie să vii pe hotar? Și atunci, împreună cu arhitectul dumneavoastră, puteți ști dacă este bun pentru ceea ce vă doriți sau nu. Pe lângă prețul terenului în sine, ia în considerare și costurile suplimentare, cum ar fi taxele locale, costurile de infrastructură, costurile de proiectare și consultanță, precum și alte taxe sau cheltuieli asociate.
Rămâneți cu noi, revenim imediat. Ce sunt blaturile din compozit turnat? Blaturile turnate din compozit sunt elemente versatile realizate prin turnarea unei mixturi de rășini și agregate. Cum le folosim, dar și cât de rezistente sunt, aflăm din materialul următor. Blatul de bucătărie are un rol important atât estetic cât și practic, iar decizia de achiziție poate fi ușor dificilă când ai o gamă complexă de modele și materiale din care poți alege, iar fiecare oferă avantaje și dezavantaje. Dacă vorbim despre rezistență și sustenabilitate, blaturile turnate din praf de piatră sau marmură în amestec cu diverse rășini și întăritoare sunt una dintre cele mai rezistente și sustenabile variante. Iată că există și soluția de personalizare dusă la extrem, în sensul că aveți o formă, o poză ce v-a impresionat undeva prin lumea aceasta, puteți veni la o firmă și să spuneți așa o doresc. De ce? Pentru că am ajuns în locul unde se toarnă blaturi. Nu sunt făcute din plăci mari, ci efectiv se toarnă după dorințele noastre, ale beneficiarilor. Și nu putem să obținem informațiile decât de la cel care produce. Care este materialul folosit pentru aceste blaturi? Praf de marmură, rășina, la suprafață dau un gel coat, rezistente la șoc, mecanic, rezistente. Termic. Practic este un produs deosebit, să zic așa. Se poate repara, se poate, dacă se zgârie, să zicem, peste câțiva ani de zile, se poate și lefui, polișa. Dacă s-a ciobit, se repară cu aceeași compoziție, nu se mai vede nimic, adică nu se observă unde a fost reparată. Deși acest tip de blaturi și chiuvete se găsesc în dimensiuni standard, acestea se pot realiza prin turnare într-o multitudine de forme și dimensiuni. Unul dintre cele mai semnificative avantaje ale acestor modele este durabilitatea lor. Aceste blaturi sunt construite pentru a rezista testului timpului. Rășina din compoziție este cunoscută pentru rezistența sa la impact și uzură și își păstrează aspectul în timp. Spre deosebire de alte materiale, nu se zgârie ușor și este rezistentă la pete, ceea ce o face ideală pentru utilizarea zilnică. Structura masivă și omogenă, dar și compoziția îi oferă acestui tip de blat o rezistență foarte mare la șocuri termice și chimice. Procesul de fabricare este unul complex și implică turnare, cofrare, coacere și șlefuire. Aceste tipuri de blat au chiuveta încorporată din fabricare. Aici deja avem un blat baie cu ghiuvetă încorporată în ea, pregătim pentru turnare. Se dă prima dată o mână de wax, se numește, ca să nu lipească produsul la matrița. Procesul de fabricare este unul complex și începe cu realizarea unei matrițe în care se toarnă un amestec de praf de piatră naturală ca marmura sau granitul, rășini și întăritoare. Din acest amestec va rezulta un blat similar ca aspect, textură și duritate cu cele din piatră naturală. După ce s-a pregătit matrița pentru turnare, ce turnați în formă? Praf de marmura și cu rășina amestecată și cu întărător pus în ea. După ce ai turnat, deja într-o oră, să zic, s-a întărit. Vine de durabilitate și rezistent. Se întărește direct în matrița. După turnare ce urmează? După turnare trebuie decofrată din matrița, după ce se întărește produsul, marmura. După aia urmează polișatul, finisatul, la cuptor, mai multe procese. Fie că preferați un aspect modern și minimalist sau unul mai clasic, există o opțiune pentru fiecare stil de design interior. De asemenea, textura unică a materialului compozit adaugă un alt avantaj major. Majoritatea blaturilor au nevoie de o plintă deasupra și observ că la dumneavoastră plinta este deja obținută din turnare. Din turnare, da. Numai din turnare o scoatem. Dar unele cazuri unde nu ne permite să facem, exemplu la terminații lateralele, vorbesc, acolo neapărat trebuie să-i facem plinta din lipire, dar o facem lipire practic sudură. Dar cât de gros poate să fie acest blat? Standardul este 20 de mm și frontalele, adică coborâtă pe față, lateralele, se poate face și de 40, 80, 100, 20 de mm, 30 de mm, 30 de centimetri. Adică să coboară frontală și din lateralele putem face cerința clienților sau arhitecților. Suprafața netedă și non-poroasă a rășinii împiedică acumularea de murdărie și bacterii, făcând curățarea rapidă și eficientă.
Săptămâna viitoare la Casa Magazin am pregătit o ediție specială în care vă arătăm de ce Săptămâna Designului de la Milano este cel mai important eveniment din lume pentru arhitectură, design de interior și de produs și tehnologie. În 2024, evenimentul a servit ca platformă pentru designeri, artiști, arhitecți și tehnologi să se întâlnească, să-și schimbe ideile și să împingă limitele creativității. Mondo ha fatto di linea dritti sempre, perché in nature non c'è una linea dritta, non esiste nature. Săptămâna viitoare, Casa Magazin va prezenta în exclusivitate interviuri cu cei mai cunoscuți designeri și arhitecți la nivel internațional care ne vorbesc despre direcțiile și transformările pe care spațiile interioare le vor lua în viitor. It's one of the great privileges of my life being a friend of Lynch. When I presented him with the Lifetime Achievement Award in 2018 in Rome, I visited him in Hollywood and he told me, "Come, I want to show you what I'm doing." And I believe it was a sequence of a film or a film. Instead, he was polishing a desk. Tot săptămâna viitoare, arhitectul peisagist Diana Gâdea ne spune cum să avem grijă de spațiile exterioare cu un buget mediu, dar și cum sunt afectate plantele decorative de schimbările bruște de temperatură. Nu trebuie să călătorești până în Orient ca să ai parte de experiențe exotice. Noi vă invităm în lumea celor 1001 de nopți prin intermediul designului de interior. Casa Magazin. Mai mult decât o emisiune, o experiență. Am ajuns la finalul acestei ediții, noi ne revedem la aceeași oră săptămâna viitoare, când venim cu multe subiecte exclusive, arhitecți și designeri internaționali, dar și cu proiecte și informații inedite. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă invit să ne urmăriți pe platformele de social media și pe site-ul casamagazin.ro. Pe mine mă găsiți pe conturile de social media Victor Grosu și pe vlog pe YouTube, uneori periodic un video nou despre design interior. Follow and subscribe! Emisiune susținută de Cortina Nord, Alumil, sisteme arhitecturale, fabrica de canapele Mobicord, Roof Architecture.